gentleman. Salut și bine am regăsit la un nou episod de Blitz Brigade și foarte mult mersi pentru subscribe a Rebelion. Cred că problema că e negru. Nu, imediat se face bine. Imediat se vindecă telefonul. Am pus ăsta pe fundal shop. Și muzica. Pe asta zic, am pus muzică pe fundal. Mi-a plăcut episodul trecut destul de mult cu arma asta. Zeus Razors. Razor. Eu sărul Alex, i-am dat multe filuri. M-a lăsat Alex să mă joc pe telefonul meu. În sfârșit. După 3 ani. Prima oară. Să vedem ce... Da, apropo, eu las foarte mult pe Alex pentru că e fratele meu. Eu mai ales decât el. Deci. Da. Ok. Hai să ne jucăm. Nu se mai tot milojească că el n-are telefon. El nu cumpără nimeni. Blitz Brigade, ce nu? Ready for a reload? No, ok. Bun. Bine, da. Ne uităm acum dacă joacă. Ok. Nu sunt la Lucas. Vreau să văd dacă... Băi, intrăm la unul să jucăm. Ești pe locul cât? Eu 45790 aici. Bă, dar eu să stau și că intră pe profilul tău, what the fuck. Play? Play? Că-s muzica până să se încarcă. Au. Yikes! Rebelion, da, vreau să te întreb dacă te uiți la Rafael sau la cineva cunoscut, la ce video, la ce da, desigur. O să ai mobil. Da, știu. Și dacă e de echipa mea, tona, Oscar se face invizibil, what the fuck? N-are cum. Hai să fac. Nu, asta și... Bă, ce are ăla? Oh, pe ăla îl căutai. Da, dar eu am
armă mult mai bună. Dar arată bine arma pe care o are. Na, Ăla, dar al tău este mai bun. este 139. Eu i-am dat 100 de lei să-și cumpere tableta, să se bucure că are și ea tableta. Wow, am dat un super de la Eduard. Nu l-am luat. Bă, l-am luat. Bă, l-am luat. Este primul loc. Yeah! Jucătorul meu bun. Adică spre ultimul atunci. Nu, că după aceea și el Demolisher. Demolisherul celălalt ți-a furat locul. Așa? Păi desigur, dar l-am omorât. Vrei să descarc mai descărcăm împreună? Minecraft nu-l descărca, că nu-ți da nimic să nu am. Ok, nu mai descărc, nu mai descărc. Oricum e cu... Fuck you! Oricum are 2 giga. Ce 2 giga visei? N-are cum. N-are cum. Tu n-are cum. Hai bă! Așa vreo 10 zile pe el. Tu, bye Mi-a bye. ocupat 200 de giga. Pedlic. Nu de giga, doamne. De memorie. Giga, unde de 200 de giga. De megabyte, doamne, nu pot să cred. Doamne, s-a războrat. Îmi place să mă... Ești nebun, ce are Oscar? Uite-te la ce vrei. Nu se numește sex. Alexa, de ce ai spus asta? Fuck, și mi-am dat cotro. Dacă v-ați gândit că o să mă sex, eu nu sunt așa ceva și nu o să mă. Știi că s-ar fi putut să se aude pe Care neros. care vor să facă sex cu mine. Am avut un prieten. Cred că tot el are ca prieten, dar am spune. Pe cine? Marco Alex. Da, l-am ca prieten. Nu, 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 nu! Urâtule! Nu ai prieten. Bă, cine trage? Ai Deja știu. Ai divorțat. Oricum. Da, știu medicul. Nu. Hai fi, Melise. Omoră Stentul cu arma lui de rahat. Bă, ia să mă fac eu Stent. Să vedem cine câștigă, tu sau eu. Da, apropo, ai o armă super faină. Hai să vedem cine câștigă. Stentul Alex sau Stentul Pula. Bun, și dă multe kill-uri. Ok, deja am dat 7. Să dai 200. Nu există, dar 30 în max. Poți cu mai mult de What the fuck? Adică să poți cu mai mult. Uite, what the fuck? Uitați-vă, uitați-vă. Nu sparg. Fa! Mai bine e Demolisher. Demolisher în mână. What the fuck? Uite, fata asta e foarte bună. Wow! O piși pe mine. Super! I'm so happy. Fuck you! Fuck you! Demolisher Pro. Stand? Nu-i Demolisher. Fuck you! Ești tot Stand.
Eu mă miram unde-i super jump-ul. Sorry pentru lag. Hai să luăm un ultim kill înainte să moară. Ce? Fac am. Unde-i, bă? Ăsta-i fricos. Dacă cineva nu știe control stand-ului, ăsta este. Stai că scot muzica. Am făcut câteva kill-uri, nu prea multe, adică după o zi de muncă nu mai faci multe kill-uri în meci. Hai că acum. Bă, este lag definitiv sau what the fuck? Eu vreau să fiu Demolisher. No, ultimul meci pe care îl jucam, adică poate nu ultimul pentru că yeah. Oh, sorry. No, o să țin o poză și o să revin. Bine, am revenit și știți ce facem mereu în ultimele secunde și minute. Reprezentăm cu ce am jucat și după închidem filmarea. Hai să fiu cu albastru pentru că el este mai frumos. Uite, cu asta am jucat 675 damage, fire rate 50 rpm, critical change 3%, emo 6x15, mega shock dot ne, adică n-are, special n-are, anti-shield n-are. Reload speed plus 50% la asta, dar nu cu asta am jucat. Bine, Furious. Yeah, boy. Inventory, hai să vedem ce putem să facem. Hai să luăm o cutie. Nu este legendary. Fuck. Știți asta? Bine că nu este legend. Fuck, îmi vine să țip, să urlu, să bubui. Furious. Asset box, Clayam. Wow, ce mai mi-a dat. Nu ceva foarte bun, dar... Hai, dacă stau mereu îmi pică ceva bun. Da, mi-a picat. Da, mi-a picat 3. Fuck, am apăsat din greșeală. 1, 2, 3. Bă, eu dau cu telefonul de pământ. Ultimul case opening și chiar că... No, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Alex. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe, un share, m-ar ajuta foarte mult.